Salutare tuturor, aici Alex de la Casa Idee. Astăzi vreau să vă prezint lampa cu întrerupător de la marca noastră Troi. Codul produsului este T28903. Este o lampă cu o putere de iluminare de 200 de lumeni, are 3 sisteme de prindere, 2 magneți, 2 benzi velcro și 2 găuri care pot fi folosite pentru cuie. După cum se observă, este destul de puternică. Ea poate fi folosită în spațiile în care, să spunem, lumina nu ajunge foarte bine sau nu este lumină suficientă, precum o debara, o boxă, precum, nu știu, un garaj sau în momentul în care plecați în anumite locuri în care știți că lumina nu există. După cum se observă, este destul de puternică și exact ce am spus la început, este cât se poate de practică și cât se poate de utilă. Vă mulțumesc și vă doresc o zi bună!